Frații, ce nu dă înapoi. Bă, Guță, mă auzi? O pico, Guță, mă auzi? Bă, auzi? Stai un pic, că o puncez ceva, câte șmele mi-e de tu, mi de la Roma, cu valoare. Bă, mă auzi, o te bate Dumnezeu. Sărăciu, mă auzi? Am uitat pazul. Doamne, cum face castea și pula ta. Alo, Supreda. Bă, mă auzi? Presa pe Paris, familia Giurani, și-a-tot preda pe Paris, familia Giurani, că-vă ducă pastarii. Bani județul Rajanel,